Salutare lume și bine v-am găsit din nou pe canalul meu. Astăzi este un canal nou, un skin nou, primul videoclip de pe acest canal. Eu sunt Deu Joacă, dar mi-am schimbat canalul pentru că mi-a restat absolut tot telefonul, e cam nașpa, știu, dar nu am ce face. Da, suntem pe LBSG, o să jucăm o tură de survival game și eu m-am cățat într-un pom, să fiu așa mai șmecher. O să revin după ce mă pot descocoța de aici. Și hai să vedem cu o tură de survival games. Aparent avem mapa pe care eu o cunosc. 2 minute începem. Da. Și eu am să încep din nou cu un nou canal de ăsta. O să mă țin. O să încerc să postez cam o dată pe săptămână. Nu promit nimic. Da. Și o să vedem, nu o să prea editez, o să-mi ia foarte mult editatul, deci nu o să prea editez. Și am să revin când începem meciul. Și meciul revine în 30 de secunde. Problemă. Trebuie să o iei prin pădure, să iei câteva chesturi și să încerci să supraviețuiești până la deathmatch. Așa am făcut eu odată, am câștigat 2 meciuri până acum și a fost best. Toți o să meargă pe mijloc, doar tu ca un boss mergi prin pădure, o tai la sănătoasa. Ok, sper că nu era nimic acolo. Iar hackeri. Pe bune, iar hackeri. Mai bine tai-o, tati. Doamne, ce urăsc hackerii ăștia. Deci, aparent, în fiecare meci pe care am putut să-l joc, nu a existat să nu fie un hacker. Deci m-am săturat de hackerii ăștia. Hack, hack, hack și hack. Mai încep un meci. O, bune. Te cam satur la un moment dat de hackerii ăștia. Ok. O să încerc să ajung pe podul acela. Deocamdată asta este strategia. Să luăm pe acolo, ne cocoțăm noi undeva, dar trebuie să ajungem pe acolo. Bănuiesc că este acolo. Ca de obicei, totul se e pe mijloc, dar Deiu se duce prin cealaltă parte. Sper să facem cam 50 de abonați anul acesta. Ar fi un mare succes pentru mine. Și poate o să facem, dacă fac 100, sincer să fiu, aș vrea să văd ceva. Ce mă enervează care fac și team-uri. Învățați să vă descurcați pe cont propriu și eu am făcut team-uri pe celălalt canal. Dar am fost pe PvP, acolo e altă treabă. Haide, pe acolo mergem.
Le distrug mapa doar ca să ajung unde vreau. Doamne. Asta a fost runda. Eu am fost de eu. La revedere.